Miss Ba. Adaptare radiofonică după piesa cu același titlu de Rudolf Bessier. Ce mă îngrijorează e tensiunea care scade din zi în zi. Nu e decât o licărire de viață în dumneata, domnișoară Barrett. Nu, vă rog, domnule doctor, vă rog să-mi spuneți fie domnișoară Ba, cum îmi spun prietenii, fie Elizabeth. Da, niștim doar de atâția ani. Bine, bine, Elizabeth. Dar ce ne facem cu tensiunea asta? Oh, da, bine, doctore. Dacă ții pe cineva închis în odaie timp de 2 ani, cum vrei să-l vezi strălucind de tinerețe și de putere? De ce îmi prescrii ceva înviorător ca să mă schimb? Înviorător, de pildă? Boxul, călăria, un curs de trigonometrie, o călătorie lungă pe mare. Aș vrea bucuros. Știi, doctore, nici nu mai cred dacă ți-aș povesti ce copil zvăpăiat am fost. Eram de-a dreptul un băiat neizbutit. Nu mi-era frică de nimic. Știi, accidentul de la care mi se trag toate l-am avut la 15 ani, când călăream pe poneiul dăruit de tata. Da. Nici atunci nu m-am temut deloc. Știu, știu, mi s-a spus adesea. De altfel, ca spirit, nu te-ai schimbat deloc, scumpă Miss Ba. Așa să fie, oare? Așa e, crede-mă. Am impresia că lucrezi prea mult, ți stovești spiritul. Mă întreb chiar dacă tot răul nu vine de aici. Vezi, ce mai grav e că dumneata nu poți face nimic cu moderație, nici chiar să fii bolnavă. Spune-mi sincer, nu te obosește că studiezi prea mult? Vezi bine că nu. Tot mai studiezi greaca veche? Nu, nu mai mult de 2-3 ceasuri pe zi. Scrii ceva în clipa asta? Da, niște articole pentru revista Ateneum și pentru alte 2 reviste. Și citesc pe Browning. Domnul Browning? Da. Cine e? Un poet și el. Să nu-mi spui că nu-l cunoști. Din păcate nu prea am timp să mă ocup de poezie. Da, se vede. E bine, doctore, dar citește Sordello, un poem de domnul Browning, și spune-mi după aceea dacă poezia e un lucru simplu și ușor. Am să-mi notez că despre poezie cred în sfârșit că ți-e necesar. O, doctore, mă înspăimântă ideea unei vieți fără poezie. Da. Într-adevăr, casa asta nu e prea veselă pentru o bolnavă. Așa e, doctore. Ai băgat de seamă? Cel puțin dacă tata ar fi mai fericit, atunci toate s-ar schimba. Știi, tata nu e un om rău. Uite, prima mea carte, Bătălia de la Maraton, el mi-a finanțat-o. N-aveam decât 13 ani și el a avut atâta încredere în mine. Și mai aveam încă 11 frați, nici banii nu ne dădeau afară din casă. Da, da, n-ar trebui să mă amestec, că doar nu e treaba mea. Totuși, nu-l înțeleg pe tatăl dumitale. E un om sănătos, are acum bani destui și o droaie de fete și băieți veseli. E un tată fericit. Nu înțeleg și pace de ce își face viața atât de nesuferită și lui și celorlalți. E de necrezut. În sfârșit, cum am mai spus, nu e treaba mea, dar dumneata, Miss Elizabeth, trebuie să ne gândim la dumneata. Firește, iarna a fost aspră și aceste prime zile de primăvară sunt întotdeauna penibile pentru bolnavi. Ți-ar face bine o călătorie undeva în sud. Oh, doctore, ce vis frumos. Din nenorocire, tare mă tem să nu fie decât un vis. Numai că dacă aș putea să-ți prescriu o schimbare oarecare, ceva care să te scoată măcar din atmosfera acestei case, ia spune. Ai încercat să umbli zilele astea? Nu, nu. Ce să-ți spun? Nici nu mai îndrăznesc să încerc de la ultima mea cădere de la anul nou. Da, da, mi-aduc aminte. Dimineața totdeauna mă așează pe divan papa sau unul din frații mei și seara mă așează din nou în pat. Da, da. Cred că genunchii sunt de vină. S-ar spune că nu mai sunt în stare să mă duc. În locul lor mi-ar fi rușine. Nu cântărești mai mult decât un copil de 5 ani. Ia spune, poftă de mâncare ai? Mă silesc să mănânc ce mi se dă, dar nu mi-e foame. Doctore, tocmai mă gândesc. Ți-aduce aminte, doctore,
că într-o zi tata și-a exprimat părerea că sucul de măcie și ar putea să-mi facă bine. Perfect, perfect, a avut o idee minunată. Nu, doctore, nu, iartă-mă, n-a avut deloc o idee minunată. Acum trebuie să beau de două ori pe zi un pahar plin cu sucul ăsta negru nesfârșit. Da, paharul de metal de pe masă și viața mi-au devenit un chin. Cum așa, exagerez? Nu, nu exagerez, doctore, Draga mea, în afara calităților lui nutritive, care sunt remarcabile, sucul de măcie și a fost considerat întotdeauna o băutură plăcută. O, nimic nu-mi place mai mult la micul dejun decât un pahar de suc și o omletă. La micul dejun? Oh, tot ce pot să spun e că mi-e groază de gustul acestui suc oribil. Dar numai când mă uit la el, numai când îl miros, dar cum să-l mai și beau? Fără îndoială că un lucru care te disgustă nu-ți poate face bine. Eu degeaba i-aș vorbi tatălui meu, mai ales că ideea a fost a lui, dar dacă i-ai sugera, dragă doctore Chambers, dacă i-ai sugera orice altceva... Biata mea, Miss Elizabeth. Ei bine, îți făgăduiesc că îi voi vorbi. Oh, îți mulțumesc. Îți mulțumesc de 1000 de ori. Ce ai zice de 2 pahare cu lapte în loc de sucul de măceșe? Nu-mi place nici laptele, dar... aș bea toată ziua dacă ar fi nevoie, numai să nu aude sucul ăsta. Intră! Ah, tu ai Wilson. Ce s-a întâmplat? Domnișoara, să mă ierte, dar tatăl dumneavoastră m-a trimis să-l invit până la dânsul pe doctorul Chambers. Dorește să vă vadă până nu plecați. Foarte bine, foarte bine. De altfel și eu aveam de gând să trec pe la dânsul. Ia să vedem noi cât este ceas. Oh, da, e târziu. Stăpânul dumitale e în birou? Da, domnule. Bine, bine. Atunci, la revedere, draga mea. La revedere și curaj. La revedere, doctore. Să nu uiți. Ce? Sucul. Oh, nu, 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 nu. Îi vorbesc numai decât. Mă duc și eu să vă duc scrisorile, Miss Ba. Să le iau și pe flaș cu mine. E un cățeluș tare ascultător. Da, repede, Wilson, ia asta. Paharul cu suc de măcieșe? Da, n-am avut curajul să-l beau la masă. Dar bine, Miss Ba, doctorul, doctorul mi-a spus că nu mai e nevoie să-l beau. Foarte bine, Miss Ba. Hai, în flaș. Hai. Miss Harriet. Surioară, ce-i cu tine? Oh, cumva capa? Ba da, nu tocmai. Dacă ești văzut mutra, pentru ce toate astea? Spune-mi, pentru ce? Când morme, încă nu e cine știe ce. Când e supărat, e destul de rău. Dar când stă înfipt, fără să spună o vorbă, mut ca un pește și făcând câte o mutră fără să știi de ce, nu știu, mă îmbolnăvește, nu altceva. Poate că... Are... Nu s-au spus nici măcar 20 de cuvinte în timpul mesei și alea ne înghețeau pe buze. Și știi, când vrei să vorbești, privirea aia pe care ți-o aruncă tata te îngheață de tot. Când am ajuns la friptură, de jur, nu se auzeau decât zgomotul cuțitelor și al furculițelor. Era caragios, aveam o poftă de râs nebună. Uite, să râd, să spun mai prostii. După desert a cerut să-i se ferească portă în birou. Abia atunci am resuflat în sfârșit ușurat. Ah, doctorul e la el în clipă. Ha, și nu știesc că nu te-a găsit prea bine, pentru că... Scumpa mea, iartă-mă. Eu odio ce am spus. Nu m-am gândit, o știi bine, nu-i așa? Eu aș da orice pe lume ca să te văd vindecată. Știu, știu, neastâmpărată mică. Papa are aerul unui monstru, dar nu e. În felul lui își iubește copiii și, mă, nu uita că nu e ușor nici lui văduv cu 12 copii. Da, toate grijile materiale, toată responsabilitatea lui față de fiecare dintre noi. Știi doar cât de mult ne dorește binele fiecăruia și face tot ce omenește posibil să fim fericiți, dar o face în felul lui. Sigur, bine, bine că ai spus în felul lui. În orice caz, un lucru e sigur, că veștile bune îl întristează. Tu poți pricepe una ca asta? Ce ți-a spus doctorul? Nu te-a găsit mai rău? Nu, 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 scumpa mea. Mereu la fel, dar nici mai bine, nici mai rău. Uite-o și pe Arabelle. Aici era surioarelor. Henriette, da? Tata-ți trimite biletul ăsta din birou. Mie? Când papa trimite bilete din biroul lui, înseamnă că e de rău. Am aflat azi dimineață că unchiul vostru și mătușa Hedley și verișoara Bertha au sosit la Londra mai devreme decât mă așteptam. Au fost la hotel Fenton. Verișoara voastră și logodnicul ei, domnul Brevan, vor veni să vă vadă mâine la ora 3. Tu și Arabelle trebuie să vă aranjați ca să-i primiți. Dacă Elizabeth se va simți bine, să-i duce și la ea. Am invitat pe unchiul și mătușa voastră și, bineînțeles, pe verișoara Bertha la masă pentru joi seara. Asta e. Acum înțeleg eu de ce tata era așa de contrariată din nou. Am vrut să spui constipat. E nevoie oare, Henriette, să întrebuințez mereu vorbele cele mai urâte? Da, Arabelle, da.
Când e vorba de lucrurile cele mai urâte, e logic. În sfârșit, tata a primit scrisoarea asta de la Hedley la cafeaua cu lapte. De ce n-a spus nimic atunci? De ce nici la masa de seară n-a spus nimic? Doar a avut destul timp să vorbească. Poate a fost prea contrariat. Ha, firește, totdeauna îi face rău când e vorba să fie politicos. Și acum e obligat să-l primească pe Hedley. Înțeleg că trebuie să fie contrariat. Exagerezi, draga mea. Papa ne îngăduie destul de des să ne primim prieteni. Sigur, nu pentru o ceașă de ceai sau pentru un pahar de vin. Și încă și atunci cu condiția să nu mai fie nimeni când se întoarce el. Oare a putut vreodată vreunul din noi să invite pe cineva, fie la prânz, fie la masa de seară? Să nu mai vorbim despre asta. Ceea ce mă face să turbez este că tocmai așteptam un prieten pentru mâine la ora 3. Acum nu se mai poate veni. De ce? De ce? De ce nu se mai poate veni prietenul tău? Bela și logodnicul ei nu să-l mănânce. Rebel, mai întâi ca asta nu te privești. Ascultă, Henriette. Am oroare să se amestece cineva în treburile mele. Ce a plecat așa brusc? Ce a apucat-o? De obicei îi place să fie tachinată cu capitanul Cook. Poate că a început să-l ia în serios. Sper să nu fie ăsta motivul. Ți-aduce aminte anul trecut când tânărul Palfrey m-a cerut de nevastă? Ce scene i-a făcut tata? Prefer să nu mi-l amintesc. De ce Henriette nu vrea să priceapă că dacă e un lucru pe care tata nu o să-l îngăduie niciodată, este ca una din noi să se mărite? Cum o fi capitanul ăsta Cook? O fi bine? Foarte bine. Într-adevăr, foarte bine. Dar nu spune niciodată nimic. Intră, se așează, se uită la Henriette. Asta e tot. Henriette e fermecătoare. Dacă tatei i-ar trece câte puțin prin minte că ei se gândesc la căsătorie, iar interzice capitanului Cook să vină să mai vadă. Cine știe ce ar fi în stare să facă biata Henriette? Biata Henriette. Uite că vorbim de lup și lupul la ușă. Henriette, dragă mea, tocmai de tine vorbeam. Iartă-mă, Rebel. Mi-a suferit-o. Nu voiam să te necăjesc. Nu mai necăjit. Doar mai contrariat. Când Bela și cu logodnicul ei vor veni mâine, Rebel o să-i conducă aici numai decât. În timpul ăsta tu vei putea să primești capitanul Cook în salon. Da. Da. Oh, ce fată deșteaptă ești, ba! Mai că trebuie să fiu singură de la 3:30. Și eu aștept pe cineva. Da, pe cine? Pe domnul Browning. Nu se poate bine, dar credeam că... Eu știu că sunteți în corespondență, am pus chiar eu destule scrisori pentru el la cutie, dar tu scrii atâtor scriitori pe care însă refuzi să-i primești. Papa ți-a dat voie. O, firește. Dar sunt curioasă de ce faci o excepție. A, știu că e un bărbat frumos. Henriette, ești incorrigibilă. Domnul Kenyon mi-a spus că arde de nerăbdare să te cunoască. Da, acum câteva zile spuneai că nu să-i dai voie niciodată, niciodată să vie. Nu voiam, într-adevăr, de altfel nici azi nu țin așa de mult. De ce? Pentru că, dragă Henriette, eu sunt mândră ca un păun, înțelegi? Oamenii care mi-admiră cărțile sunt tentați să-și închipuie că sunt tot atât de frumoasă ca și scrierile mele și... Ar fi într-adevăr umilitor să-i vă decepționați. Ba, hai taci. Tu nu înțelegi. Ba, dragă Henriette, înțeleg mai mult decât îți închipui tu. Mai că domnul Browning a stăruit atât de mult încât am cedat. Dar n-am nevoie să fiți toate de față la dezamăgirea lui. Așa că, Rebel, ai grijă, da? Trebuie ca Bela și logodnicul ei să fie plecați înainte de sosirea lui. Bine, bine. Uite-l pe George. Am să vă anunț ceva care o să vă facă plăcere. Papa trebuie să plece săptămâna viitoare la Plymouth pentru afaceri urgente. Și și o să stea acolo cel puțin 15 zile. Ce bucurie, ce fericire. Ce pulpa. Haide, ba, acompanează-ne la piață. Gata, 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 ajunge dansul, ajunge! Papa! Bună seara, papa! Sunt nespus de contrariat! E normal ca voi să faceți seara o vizită sorei voastre? Și să schimbați în liniște câteva vorbe cu ea. Dar cred că v-am spus nu odată, de mai multe ori, că dată fiind starea sănătății sale, nu e bine să veniți mai mult de 3 odată. N-ați ținut cont de ce v-am spus.
Știți foarte bine că sora voastră trebuie să evite orice oboseală și că are nevoie de liniște, mai ales înainte de culcare. Și vă găsesc pe toți aici. Sunt pur și simplu șocat de comportarea voastră. Nu cred că am spus ceva de râs, Henriette. Îți cer iertare, papa. Aș putea să știu ce făceai când am intrat? Îi arătam lui Ba cum să danseze polca. Văd. Eu sunt de vină de cele ce se întâmplă. Dar te asigur, tată, din când în când am nevoie de puțină veselie în jurul meu. Îmi face chiar o plăcere nespusă să văd toată familia strânsă în odaia mea. Sunt sigură că asta nu-mi face niciun rău. Tu nu ești judecătorul cel mai priceput în chestia asta. Și tocmai asta mă îndeamnă să-ți spun următoarele. Am văzut pe doctorul Chambers adineauri. Se pare că nu vrei să mai bei suc la masă și că ai încercat să-l faci să-ți prescrie altceva. Da, nu mi-a fost greu să-l conving. Am spus că mi-e groază de sucul ăla nesuferit și el a consimțit numai decât să iau lapte în locul lui. E bine, eu l-am întrebat despre puterea nutritivă a sucului față de aceea laptelui și a recunoscut că e mai hrănitor. Chiar dacă ar fi așa, papa, dacă-l iau în silă, nu poate să-mi facă bine. Ți-am spus că nu poți fi judecătorul cel mai bun. Și apoi ai o ocazie excelentă să-ți arăți voința. Fapt care ar trebui să te bucure. Nu câștigi nimic din propria ta slăbiciune. Dacă numești asta slăbiciune... Nu e vorba de ce-ți place și de ce nu-ți place. Papa... Crede-mă, Elisabeth, mă gândesc numai la tine și la sănătatea ta. Și dacă ai refuzat să-ți bei sucul prescris, mai contraria adânc. Cred că ar fi bine să o lăsăm pe Elisabeth să se odihnească. Noapte bună! Noapte bună! Noapte bună, papa! Domnișoara vrea să se culce? Wilson, sunt obosită. Sunt sătulă de toate. Nu o să se mai sfârșească niciodată. Ce anume, domnișoară? Agonia asta. Miss Ba, nu trebuie să spui așa ceva. Da, îmi închipui că n-ar trebui. Flașa la taier? Da, domnișoară. E un cățeluș tare cu minte. E frumos să seară, Wilson? Da, domnișoară. Și foarte plăcut. E o lună. Oh, aș vrea să o văd. Crezi că aș putea să o văd de aici? Nu știu. Trage perderele, Wilson, și deschide obloanele. Da, domnișoară. Așa. Așa cred că o vedeți bine, nu? Da. Da, stinge lampa, Wilson, și lasă-mă singur o clipă. O să mă culc imediat. Lasă-mă singur o clipă. Vreau să mai privesc puțin luna. Prea bine, domnișoară. Așa e, Wilson. Am uitat cu totul. Da, poți să-mi servești micul dejun. Sunt gata. Dar, domnișoara, așa a luat micul dejun. Așa e. De unde mi-e gândul? Dacă eram depășit măsura azi dimineață. Nu s-ar putea spune. Abia dacă domnișoara a gustat din pește și n-ați mâncat nici desertul. Da, nu-l văzusem. Oricum, acum e prea târziu. Acum, dacă domnișoara nu mai are nevoie de nimic, l-aș putea plimba pe Flash. Și doctoria, domnișoară, vă rog să nu uitați. Da, da, mulțumesc. Poate că ar fi mai bine să las torul. Nu vă trebuie prea mult soare. Mulțumesc. Ia paharul. Da, imediat. Da, domnișoară, n-a băut deloc. Ce amar e. Wilson, să deschizi ușa, să se aerisească, da? Aștept vizite azi pe masă și nu vreau să miroasă aer închis. Cum aș vrea să pot deschide fereastra? Să deschideți fereastra? E bine dacă ar auzi doctorul. Da, știu, e oprit. Vine atunci, vine, deschide ușa, larme tot. În cazul ăsta trebuie să vă acopăr puțin, domnișoară. Așa.
Domnișoara așteaptă vizite? Da, pe verișoara Bella Hadley. N-am mai văzut-o de când era copil. Ce fată frumoasă era. Acum s-a logodit. Și vine cu tânărul ei logotnic? Da, apoi o să vină domnul Robert Browning. Oh, nu e cu putință. Da. Tânărul care vă trimite flori așa de frumoase. Da, el însuși. Sunteți sigură că nu vă e rece, Miss Bach? Nu. Cred totuși că ar fi bine să țineți mâinile sub cuvertură. Așa, încet, încet, uite așa. Acum e bine, aerul e primejdios pentru dumneavoastră. Da, Wilson. Da, domnișoară. Nu găsești cam o mutră mai stupidă ca de obicei? Voi de mine, cum se poate să spună domnișoara una ca asta? Nu, găsesc poate că sunteți așa puțin cam distrată, asta e tot. Dar nu trebuie să vă îngrijiți de asta. Da, faci mare plăcere. S-a plăcut poezia pe care ți-am dat-o ieri, să o citești? Oh, e foarte frumoasă. Toate poeziile pe care le scrieți dumneavoastră sunt foarte frumoase. Dar asta nu e de mine. E de domnul Browning. De domnul Browning? Trebuie să fie foarte inteligent și talentat. Da, așa e. E așa de frumos astăzi, încât mă gândeam să fac o plimbare în parc. Da, și uite-te la flori, Wilson. Hai să-mi vorbești la înapoiere. Violetele trebuie să fie răsărite, desigur, și trebuie să fie și liliacul înflorit, da, de-a lungul zidurilor. Poate chiar și trandafiri. O, Flaș, cățeluș drag, nu știu ce aș da să ies cu tine în locul lui Wilson. Haide, Flaș, hai să mergem. Domnule? Bună ziua, Flaș, iubită, ce faci? Poți să intru? Octav, sigur că poți. Dar ce faci acasă la ora asta? Tata mi-a spus să-mi iau concediu o jumătate de zi ca să vă ajut să primiți pe cei doi porumbei. Nu înțeleg. Este Henrietta, Arabel și cu mine. Mi se pare că ajunge. E, da, dar în orice voi sunteți câte treile femei. Iar papa găsește că trebuie să reprezinte familia un bărbat. Un beret, nu? E de necrezut. E de necrezut, dar pare hotărât să facă cheltuiel pentru Hedley. Și când papa a hotărât ceva... Ascultă, Octav, trebuie să faci puțin pe diplomatul ăsta. Da. Da, capitanul Cook o să vină în același timp cu Bella și cu logotnicul ei. Vine să o vadă pe Henriette. Îți închipui muta lui când o găsi eu cu patru însoțitori. Da, tocmai. Am aranjat ca Arabel să urce aici cu Bella și cu domnul Bevan. Trebuie să urci și tu cu ei. Trebuie? Ia te uite-l. Poți să te întreb și eu de ce? Pentru ca Henriette să rămână câteva clipe singură cu capitanul Cook. Ah, foarte bine, foarte bine. Ia ascultă. Ție nu ți-e rușine să-mi spui așa ceva? Ești nebun, de ce vrei tu să-mi fie rușine? Da, poate că nu-i dispusă Henriette să încurajeze această idilă. Oh, e posibil. Ascultă, dragul meu, vreau să-ți spun ceva. Când ați venit aseară, câte șase, să-mi spuneți noapte bună, am avut senzația unor păpuși mecanice trase pe sfoară, la dreapta, la stânga, înainte marș. Ia să știi că ai haz. Da, niște păpuși mecanice, vă sculați, mâncați, lucrați, vă culcați ca niște automate. S-ar părea că n-aveți viață în voi. Oh, Elizabeth. Și cu toate că Arabel e întrucâtva altfel și ea până la urmă aduce cu o păpușă mecanică adevăratul sens al vieții, se pare că vă scapă entuziasmul, bucuriile, tristețile, chiar amorul, nimic, voi nu simțiți nimic. Dar, dragă ba, nu noi le-am alăturat din viața noastră, ci scumpul nostru tată. Știu, dar... Da, bineînțeles că noi n-am opus prea multă rezistență, nici unii, nici alții, dar... Ce vrei, ba? Nu strălucim nici unul dintre noi și din punct de vedere financiar suntem total dependenți de papa. Dacă nu-l ascultăm... Ascultă, doar n-ai de gând să propagi revoluția aici, nu? Dar nici resemnarea. Mișcați-vă! Păstrați-vă cel puțin inima! Ce mă spăimântă este că toți aveți aerul mulțumit, satisfăcut. Oh, asta e îngrozitor și toți sunteți la fel, afară de Henriette. Da. Și ea ce câștigă, mă rog, din asta? Doar necazuri și mustrări necontenite. Într-adevăr, dar cel puțin asta îi dă impresia că trăiește. Atunci, Octav, ascultă-mă, nu te îngriji de liniștea ei. Tu crezi că nu e spre binele ei. Te înșeli, chiar dacă ar trebui să sfârșească rău într-o zi. Dar nu încape nicio umbră de îndoială aici. Durerea e preferabilă unei vieți searbăde, te asigur. Foarte bine. Dar atunci tu? Nu înțeleg. Cum eu? Da, tu. Poate că e adevărat că noi toți, în afară de Henriette, suntem ca niște oi. Te spune, cine a sfârșit prin a bea sucul aseară? Dar eu nu contez. Voi aveți viața înaintea voastră. Viața mea e în urmă. Prostii. Ia tu pe Henriette. Ce cauți, Octav? Stai să-ți spun.
Papa a aflat că un oarecare capitan Cook dădea târcoale casei și m-a însărcinat să-i arăt politicos ușa acestui domn dacă avea neinspirată idee să... Cum a putut să afle? I-a spus cineva? Da, ce idiot, dar nu drăguță, nu-i adevărat. Am numit. Nu pot să te sufăr. Hai de toate, hai de toate, trage-mă o palmă, uite, poftim, meri, o meri. Să știi că pofta nu-mi lipsește deloc. Nu, fetițo, nu, nu e asta. Majestatea sa vrea ca eu să fiu aici ca să reprezint pe majestatea sa la recepție. Dar n-am de gând să o scap din ochi pe Bela nici o clipă. Dar nici o clipă. Chiar când o să vie aici cu scumpul și dulcele ei s-o sărute pe ba, în vremea asta tu poți să faci fericit pe capitanul Cook cum mă faci în clipa asta pe mine. Da! Cât e el de grosolan! Acum că a plecat Octav, ia spune, ești nefericită? Da. Da, și totuși spăimântător de fericită. Ba, vrei să-ți povestesc? Eu știu că n-ar trebui, pentru că dacă se întâmplă ceva și papa te întreabă dacă știi ceva, tu, care ai oroare de minciună, o să trebuiască să minți sau să recunoști că știi. Și atunci jumătate din mânia lui o să cadă pe tine. Nu te gândi la asta, micuțu, nu, spune. Mi-a cerut să-i fiu soție. I-am spus că primesc. Dacă e peste putință. Și atunci nu mai trebuie să ne vedem niciodată. Când va veni mâine aici, o să trebuiască. Și nebună, fetiță dragă. Spune-mi exact ce s-a întâmplat. Nu știu, ba, nu știu, nu știu. Îl iubesc, înțelegi tu? Îl iubesc, ce putem face? Câștigă abia cât îi trebuie să trăiască și eu n-am un ban. Dacă aș avea cele 400 de lire ale tale venit, m-aș duce numai decât și ne-am căsătorit mâine. Papa ar putea să spună ce poftește. Dar banii ăștia sunt ai tăi. Eu ce vrei să fac cu ei? Ia-i, ce știu că tu ai face-o, draga mea. Vezi, nu e cu putință. Dacă papa ar afla într-o zi că mi-ai dat banii ăștia ca să mă mărit, oricum, e dureros când te gândești că singura ființă din familie care are destui bani ca să trăiască liberă și fericită ești tu. Iar tu, din cauza sănătății tale, nu o poți face. Ba, n-ar fi oare niciun mijloc ca să-l facem pe papa să înțeleagă? De ce nu îngăduie el copiilor lui să se căsătorească? Ce rău poate să fie că dorești dragostea unui bărbat din toată ființa ta și vrei să ai copii și să ai familia ta? Ascultă, Ariet, ce-aș putea eu să-ți spun? Știu, draga mea, tu ești o femeie deosebită. Să dorești un bărbat și copii, găsesc că e foarte firesc pentru o fată tânără ca mine. Și ce e firesc nu poate fi rău. Intră! Domnul Browning, domnișoară. Domnul Browning? Da, domnișoară. Cred că aș face bine să mă fac nevăzută. Nu, stai, rămâi. Nu pot să-l primesc. Nu mă simt destul de bine. Nu vreau. Te-ai pierdut capul pe un oră. Nu spuneai tu că ieri... Ba da, știu, dar în clipa asta nu. Nu, nu mă simt... Wilson, spune domnului Browning că regret nespus de mult, dar nu mă simt destul de bine ca să-l pot primi. Ba da, nu-i adevărat. Și apoi nu poți să-l expediți așa după ce ai spus să vină. Unde e domnul Browning, Wilson? În bibliotecă. Ariet, nu. Te asigur, prefer să-l văd. Mă faci să râd, ba, ce sunt mofturile astea? Stai că ți-l aduc eu. Domnul Kinnan a spus că e frumos, cu un aer romantic și de eleganță. Ți-l aduc eu, ba. Wilson, nu arăt rău? Nu, nici de cum, domnișoară, sunteți foarte bine. Wilson, aranjează cuvertura. Da, imediat. Da, mulțumesc. Ia spune. Nu, mulțumesc, e bine. Bine, domnișoară, bine. Domnul Robert Browning. Miss Barrett? Bună ziua, domnule. Scumpă Miss Barrett, te văd în sfârșit. A trebuit să amân plăcerea de a te cunoaște mai mult decât aș fi dorit. Crede-mă... Ai fi consimțit vreodată să mă primești dacă n-aș fi insistat cu atâta insolență? După cum v-am spus prin scrisorile mele, am fost bolnavă toată iarna și... Da, scoate-ți capa, te rog. A, da, mulțumesc. Eu sper că nu te supără lipsa de aer de aici, domnule Browning. Nu. Doctorul mă obligă să trăiesc într-o temperatură de seră. E extraordinar. Crezi, poate, domnișoară, că mă aflu aici lângă dumneatea în odaia asta pentru prima dată? Ei bine, nu e adevărat. Totuși... Nu, te înșeli. Am văzut încăperea asta de mai multe ori în visurile mele. Mi este tot atât de cunoscută ca și biroul la care scriu. Înainte de a intra, știam exact cum sunt aranjate cărțile dumitale și busturile astea ale lui Homer și Chaucer sunt vechi prieteni pentru mine. Domnule Browning... Dar n-am putut niciodată să văd lămurit cine erau celelalte de pe armoară. Știu că domnul Kenyon vorbește neîncetat de prietenii săi, dar nu pot totuși să cred că ți-a descris odaia mea atât de amănunțit. I-am spus tot ce am putut obține de la el și închipuirea mea a făcut restul.
Cum am citit versurile dumitale fermecătoare și îndrăznețe, am avut o poftă nebună să te cunosc. Domnule, mă cam sperii. De ce? Știu că domnul Kenyon vorbește totdeauna cu entuziasm de prietenii săi. Mi-e frică să nu-ți fi făcut un portret prea măguritor despre mine. N-aș putea să fiu niciodată la înălțimea părerii ce ți-ai făcut. Nu mi-a vorbit niciodată de dumneata personal. Oh. Tot ce privea odaia dumitale, obiectele care te înconjoară, cum trăiești, eram nerăbdător să le știu, dar ceea ce îmi putea spune despre dumneata n-are importanță, pentru că te cunosc mai bine ca el. Da, nu cumva versurile mele mă trădează până într-atât. Ești dumneata întreagă, cel puțin pentru mine. Așa că nu mai rămâne decât să fiu sinceră. Te rog, chiar. Tu și dumneata. Și eu, bineînțeles, sigur. Sigur. Dar știi, nu mi se convin laude pentru asta. N-aș putea să fiu altfel decât eu însumi. Eu nu știu să mint. Iar viața curge prea repede în mine. Da, acum cred că te cunosc. Dumneata nu face decât să minți și să inventezi. Adevărat. N-ai fost dumneata însuți în niciunul din poemele pe care le-ai scris. Da. Parcă ar fi altul care le scrie, nu? Da. Și știi de ce? Sunt prea modest ca să vorbesc de mine. Te asigur. Dar nu cerea motivul. Știu prea bine, vezi, dumneata, că dacă n-aș pune în poemele mele decât nădejdele, temerile, iubirile mele, urile mele, toate astea n-ar avea cine știe ce interes. Da, întrucât ți-am făgăduit să fiu sinceră, nu pot să te contrazic, cel puțin atâta timp cât nu te cunosc mai bine. Bravo, bravo, bravo. Nu poți să știi ce sunt poemele dumitale pentru mine. Fiorul care le străbate, această forță, acest imn închinat vieții, ce extraordinar. Sunt prizonieră în această cameră. Când te citesc, în odaia mea năvăresc personajele pe care le creez, care vin din toate țările și care toate sunt atât de pline de viață. Nu, n-ai să știi niciodată cât îți datorez. Adevărat? Da. E adevărat, altfel n-ai spune-o. Și să mă crezi dacă îți spun la rândul meu că vorbile dumitale mă răsplătesc însutit de nepăsarea publicului? Oh, asta mă înfurie cumplit. Oamenii nu știu niciodată să deosebească un vultur de un uliu, decât atunci când își întinde aripile și zboară. Sunt clipe când am oroare de publicul ăsta. Nu trebuie. Și apoi, la drept vorbind, cred că stilul meu e de vină. Nu, și de cum? Credeam că totdeauna trebuie să spui adevărul. Da. Da, sunt totuși pasaje prea profunde ca să fie înțelese de marele public. Nu. Nu e atât profunzimea, cât obscuritatea care îl derutează. Dar cum? Și totuși pentru mine ceea ce scriu e așa de clar, e așa de... Dar pentru dumneata? Pentru mine nu e totdeauna destul de clar. Sunt într-adevăr unele pasaje. Uite, am subliniat două din Sordello pe care nu le înțeleg așa de bine. Oh, Sordello... Cineva într-o zi l-a caracterizat drept o prăpastie întunecoasă. De altfel am făcut tot ce am putut ca să uit. E bine? Ce zice dacă aș diminua lumina acestei prăpăstii întunecoase aruncând-o în foc? Nu, dă-mi cartea! Nu, cum aceste obscurități nu sunt la urma urmei decât pete în soare. Mi-mi place Sordello. Ce bine îmi place să te auzi spunând asta. Dar eu știam că gândești altfel. Ai râs când ți-am spus adineaori că Kenyon n-are nevoie să mi te descrie pentru că te cunoșteam perfect. Tot ce a făcut Kenyon a făcut doar un portret în mare. Eu singur însă am făcut portretul cu sufletul înfocat și fermecător, ce ți l-am ghicit. Înfocat și fermecător, da. Și crezi că mă cunoști, domnule Browning? Dacă ai ști că sunt de neastâmpărată și de rebelă. Dar crezi că dacă ai fi răbdătoare, supusă, mi-ai plăcea? Portretul meu e un portret de femeie, nu de sfântă. Cine deci ar avea dreptul să fie neastâmpărată și rebelă dacă nu dumneata? Da, văd că domnul Kenyon a pictat fondul în culori sumbre. Adevărat, mai sumbre decât un Rembrandt. Ah, bietul Kenyon, te asigur, starea mea îl întristează mai mult decât pe mine. Ți-a spus fără îndoială că sunt o femeie care se stinge. Ne stingem cu toții. Și că viața noastră în familie e din cele mai vesele. Mi-a spus așa ceva, într-adevăr. Da, n-ar fi trebuit să vorbească despre asta. Spune, domnule Browning, mă găsești într-atât de plâns? Te găsesc cum mă așteptam să te găsesc. Plină de curaj și de veselie. Și totuși, uite, nu sunt sigur că fondul lui Kenyon să fie mai întunecat decât realitatea. Dar... Nu, lasă-mă să vorbesc. Culorile astea nu s-au uscat încă.
n-au avut timpul să se fixeze, pot fi însă răzuite și să se picteze din nou fondul. Și dacă îmi dai voie, am să dau și eu o mână de ajutor la această capodoperă. Dar, domnule Browning... Nu, nu, ascultă. Eu... Nu, nu, dă mâna. Poftim. Așa. Am mai multă viață în mine decât pentru un singur. Până acum mi-am cheltuit acest prisos de energie ca să creez ființe fictive. Dar tot mai rămâne destulă. N-aș putea să o cheltuiesc pentru dumneata? Nu simți acum ce viață nouă curge în mâna dumitale, în braț, și că-ți pătrunde până și în inimă? Oh, lasă-mă, domnule Browning. Lasă-mă. E bine, e bine? Dumneata, ești... Ai o putere, să spun drept, eu sunt... Nu, nu, nu-mi spune că ți-e frică de mine. Nu e adevărat. În clipa asta e viața care te înfricoșează. Viața? Da. Când viața devine o serie de șocuri electrice... Oh, și ce? E oare atât de îngrozitor? Și dumneata, ai același efect asupra celorlalți? Nu s-a spus adeseori. Da, nu e de mirare că am șovăit atât înainte să te lasă vii. Na, fără îndoială că ceva din vitalitatea dumitare turburătoare a ajuns până la mine prin scrisorile și poemele pe care mi le-ai trimis. O să râs, dar știi că era cât pe aici să nu mă vezi? Da, nici azi, când camerista mi-a spus că erai dincolo, m-a cuprins o frică așa de mare încât prima mea reacție a fost să trimit vorbă că... Nu pot să te primesc azi. Da, așa trebuie să fac o mare sforțare ca să mă port ca o femeie cu judecată atunci când ai intrat. Cred că nici eu nu eram mai puțin nervos. Dumneata? Ba, eu. De ce? Și totuși eu nu sunt o fire nervoasă, dar clipa aceea mi s-a părut că nu trăiam de multă vreme decât pentru ea. Miss Barrett, ți-aduce aminte de prima scrisoare pe care ți-am trimis-o? Da, era minunată. Ai putea să crezi că am scris-o într-o clipă de entuziasm nebun după ce ți-am citit poeziile? Ei bine, nu. Nu. Am cântărit fiecare cuvânt, fiecare frază. Și una cu deosebire asta: îți iubesc cărțile din toată inima și pe dumneata de asemenea. Ți-aduce aminte? Da, și eu vedeam între asta o mișcare impulsivă. Îți spun, nu era vorba de un simplu impuls. Fraza asta era tot așa de adânc simțită ca orice altă frază pe care am scris-o. Îți doresc mulți cititori ca dumneata. E minunat când mă gândesc că pot să am pe lume prieteni așa de mari, pe care nu i-am văzut niciodată, pe care nu-i cunosc. Nu vorbesc de prietenie, ci de iubire. Nu zâmbi, nu zâmbi. Eu spun iubire și vreau să spun iubire. Da, într-adevăr, domnule Browning, mă oblig să te... Nu sunt nici nebun, nici bolnav sau impresionabil. Dar de când am citit versurile, sunt tot cu gândul la dumneata. Și astăzi ai devenit totul pentru mine. Și dacă te-aș lua în serios, n-ar fi păcat să stricăm o prietenie care făgăduia să fie plăcută pentru amândoi? Cum? Da, știi bine că dragostea, în înțelesul pe care îl dai, n-are rost, nu poate avea rost în viața mea. De ce? Oh, din o mie de motive. Da, să nu mai vorbim. După cum ți-am spus adineaue, sunt o femeie care își așteaptă sfârșit. Nu pot să admit una ca asta. Dacă e așa, și ar fi rău și nedrept, viața ar fi neagră, groaznică și eu știu că viața este bună. Nu trebuie să mai spui asta niciodată, mă auzi? Îți interzic. Interzici? Îți interzic, fără îndoială. Și nu e drept? La urma urmei, dacă mă opresc să vorbesc, după cum spune inima, n-am și eu dreptul să te opresc de la ceva? Da, da. Scumpă Misba, ce minunat începe prietenia noastră. Nu e nici o jumătate de oră de când ne cunoaștem și am și vorbit cât în 10 vieți despre dragoste și moarte și ne-am și certat. Dacă îmi dai voie, acum am să mă retrag. Domnul Kenyon mi-a tras atenția să nu stau prea mult prima dată ca să nu te obosesc. Și văd că ești puțin cam obosită. Când te mai văd? Nu știu. Îți convine miercuri viitoare? Dar, la 3 jumate, ca azi? Da, dar... Atunci la revedere. Adio. La revedere. La revedere. Încă o dată, dacă ești bună, mai mergi încă o dată până la fereastră. Da. Oh, bine,
Bine, Miss Barrett, te felicit! Extraordinar! Stai jos, așa. Spune-mă, doctore, când m-ai chemat exact ultima dată? Acum 3 luni. Și pare mi se, nu prea stăteam pe roze în momentul acela. Dragul meu, ai făcut o adevărată minune. Nu, eu n-am făcut mare lucru. Ca să fiu cinstit, trebuie să mărturisesc că meritul revine întreg lui Miss Barrett. Cum asta? Doctore... E adevărat. Adevărat, copila mea, acum 3 luni aveai mai curând aerul unei persoane care era pornită să părăsească lumea asta păcătoasă. Apoi, dintr-o dată, iată că te-ai schimbat, fără ca eu să fi făcut altceva decât să te observ foarte de aproape. Dorința, voința de a trăi sunt cei mai puternici doctori din lume. Cred că și dumneata ești de părerea mea, doctore, nu? Da, dorința de a trăi, da. În sfârșit, spuneți-mi, vă rog, acum puteți să ieșiți, să luați aer fără să simțiți niciun neajuns? Oh, sigur, doctore. Oh, da, m-am dus să-mi văd prietenii și nu odată am făcut înconjurul parcului cu trăsura. Extraordinar! Da, singurul lucru care mă obosește este urcatul și coborâtul scărilor. Da, când cobor simt că amețesc și când urc, mi se pare că niciodată n-am să pot ajunge la cap. A, nu e de mirare! Cred că poți fi oricându-se pe brațe dacă puterile te părăsesc. Nu ești chiar așa de grea. Vezi că te înșel, doctore. N-ai idee cât m-am îngrășat. Da, dacă nu sunt indiscret, cam cu cât exact în ultimele 3 luni. E așa de grasă că în curând va trebui să interzicem sucul, sucul care îi place la nebunie. Doctore, mai deschis vorba de asta? Haideți acum să vorbim serios. Sunt cu totul de părere, ca și doctorul Chambers, că trebuie să evităm încă o iarnă la Londra. Dacă prins puteri, nu văd ce te-ar mai putea împiedica să te duci în octombrie în sud. Sud? De ce nu? Ai putea foarte bine să faci o călătorie pe etape, nu? Da, mi-am îngăduit să-l informez pe doctorul Waterloo asupra singurului obstacol cu putință. Are să vorbească dânsul cu tatăl dumitale. Da, în privința asta aveți încredere în mine. Ce, papa n-are să ne facă, desigur, niciun fel de dificultate. Totul depinde în ce stare se va găsi în clipa aceea. Draga mea, iartă-mă că-ți spun, dar nu păcălești pe nimeni. Cred că am să-l fac pe tatăl dumitale să priceapă că nu e vorba de el, ci de dumneata. Oh, dar cred că te înșel, doctore. Papa este bunătatea și generozitatea în persoană. Da. Maică, așa e el. Da. Să ne dăjduim că n-ai să vii dezamăgită de sud. E așa de exagerată toată povestea asta cu Italia, că Italia, că în fond nu-i decât murdărie, sărăcie, muște și praf. La revedere, Miss Barrett. Nu te mai puteți scula, nu rămâi, rămâi. Sunt încântat de progresul pe care l-ai făcut, încântat. Da. Acum mă duc să-l văd pe tatăl dumitale. La revedere. La revedere, doctore. Bună seara, Miss Elizabeth. Bună seara, doctore. Arabel! Oh, ce bine că ai venit. Arabel, s-a aranjat, știi? Da, am să mă duc în sud să mă îngrijesc sănătatea. A spus că în octombrie am să pot foarte bine să suport călătoria. Arabel, sunt nebună de bucurie. E minunat, draga mea, și sunt atât de fericită pentru tine. Dar tu ești sigură că papa are să te lasă să pleci? Firește. Chambers și Waterloo o să-i vorbească amândoi și o să-i spună că am neapărat nevoie de asta. Ah, nu o să-l lase inima să refuze când va înțelege ce însemnătate are pentru mine călătoria asta. Sigur că nu, draga mea. Se poate intra? Elabel, lasă-ne singur. Da, tata. Am vorbit cu doctorii tăi. Da? Da. Raportul pe care mi l-au făcut este excelent, extraordinar. Mă vezi, deci, plin de fericire. Natural, nu trebuie să ne așteptăm ca să ajungi vreodată o femeie normală. Chiar Chambers, așa optimist cum e, a trebuit să admită. Dar cine e doctorul ăsta, Ford Waterloo? Trece drept cel mai bun doctor din Londra. Are niște maniere foarte neplăcute. Așa mare doctor cum zice că e, a fost incapabil să-mi explice cum se face că te-ai restabilit.
Poate să fie efectul timpului frumos, soarele, căldura. Mi-au făcut întotdeauna mult bine. Hai, dă-te. Anul trecut pe vremea asta era timpul tot așa de frumos și cu toate acestea niciodată nu ți-a fost mai rău ca atunci. Nu! Eu cred că numai lui trebuie să-i mulțumim. Numai lui! Lui? Și mă mir că tocmai tu, în ființa căreia s-a săvârșit această minune, tocmai tu să nu-ți dai seama. N-am rugat eu, n-am implorat eu pe Tatăl nostru ceresc în fiecare seară să o crotească pe copila lui? Și tu, în loc să-ți înalți inima plină de recunoștință către el, cauți motive pe pământ. Îmi vorbești de timp frumos, de... Sunt foarte mâhnit că te văd așa. Asta e tot ce pot să-ți spun. Papa! Ce? Doctorul Waterloo nu ți-a spus nimic despre iarna viitoare? Waterloo mi-a spus o grămadă de stupidități, chiar prea multe. Da, papa! Te ascult! Ți-a spus că ar fi mai bine pentru mine să evit încă o iarnă la Londra și că aș putea poate să mă duc undeva în sud în luna octombrie? În sfârșit trebuia să o spui odată. Și de când nutriți dumneavoastră proiectul ăsta frumos? De acum câteva săptămâni. Doctorul Chambers mi-a sugerat... Văd! Și frații și surorile tale erau toți la curent cu proiectul ăsta? Da, le-am vorbit. Și domnul Kenyon, și soții Henry, și șarlatanul ăla de Browning, și lor cred că le-ai vorbit, nu? Nu, papa, ce importanță are. Singurul motiv pentru care eu... Adevărat, ce importanță are că numai de mine s-a ferit fata mea, pe care o iubesc mai mult decât ochii din cap. Și ea mă tratează ca pe un lucru de nimic. Papa. Da, exact, exact. Când Waterloo acela mi-a adus la cunoștință ce ai pus la cale, natural, m-am arătat surprins și contrariat. Și el a luat atunci un ton... Papa, crede-mă că dacă ți-am ascuns ideea acestei călătorii, a fost numai și numai... Ți-era frică cam să o năbuș cât era în fașe. Înțeleg foarte bine, foarte bine. Nu, te rog, te rog, te rog, e deprisos să cauți explicații și scuze. Lucrul e destul de limpede pentru mine. Numai că simt o mâhnire adâncă la gândul că tu, singura dintre copiii mei în care aveam o încredere nemărginită, tu ai putut să te porți față de mine cu atâta lipsă de sinceritate. Nu, papa. Dacă ăsta este rezultatul însănătoșirii tale, te asigur că mi-ar place mai mult să te văd și de aici înainte întinsă pe divanul ăsta și infirmă cu desăvârșire. Papa, nu, nu, nu pleca. Trebuie să mă asculți. Papa, vino, vino. Spune-mi, câți ani am stat eu în camera asta ca o moartă? 5? 6? Nici eu nu mai mi-aduc aminte, atât mi s-a părut de mult. Și în tot timpul ăsta am trăit fără speranță, fără visuri, fără nimic în fața gândurilor mele decât moartea. Moartea? Da, moartea. Eu care mă născusem cu atâta nevoie de a fi fericită. Îți aduci aminte când eram mică câtă viață ardea în mine? E bine, în tot cursul acestor ani, care mi-aduceau atât de puțină bucurie, atât de multe dureri, de multe ori am dorit din fundul inimii să se sfârșească odată. Taci! Taci! Niciodată nu trebuie să spui așa și ceva. Și acum minunea s-a sfârșit. În fiecare zi simt că se nasc în mine puteri noi. În fiecare zi simt bucurii noi. Pot să-mi văd prietenii, să respir afară la aer, să văd cerul, să văd florile. Când doctorul Chambers mi-a vorbit de Italia, la început am respins ideea acestei călătorii. Era prea frumos. Prea era cu neputință. Pe urmă, pe măsură ce mă simțeam mai în putere, am început să cred în ea, închipuindu-mi că nimic, într-adevăr, nimic nu putea să mă împiedice să o fac și că aveam și eu dreptul. Dreptul? Da, da. Și atunci am început să vorbesc despre ea cu prietenii mei. Să prepar totul ca să pot avea un plan pregătit pe care să ți-l expun în ziua când doctorii îți vor fi vorbit. Am procedat prostește, poate. Am fost, poate, lipsită de tact. Dar să spui că am fost lipsită de sinceritate, asta nu. E nedrept și crud. Va să zic așa. Veșnic egoismul. Niciun gând, nicio considerație pentru ceilalți. Da, în sfârșit, papa. O viață nouă, plăceri noi, prieteni noi. Și eu?
Încetul cu încetul sunt dat la o parte. Papa. Nu! Ajunge! Nu-ți dau voie să faci această călătorie. Dar nici nu te împiedic. Dacă te-aș autoriza, ar însemna că lucrez contra conștiinței mele și îți încurajez egoismul. Să te împiedic? La ce bun? E stăpână pe tine. Chiar dacă aș refuza să suport cheltuielile, ar fi zadarnic. Tu ai banii tăi. Fă cum vrei. Și dacă treci peste toate și tot pleci, sper că te vei gândi din când în când și la tatăl tău. Cine? Intră! Domnul Browning e jos pentru domnișoara. Iar eu? Cum domnișoara era ocupată, l-am dus în salon. Nu vrei să-l cunoști? Mulțumesc. N-aș vrea să-ți intimidez prietenii. Spune-i domnului Browning să fie sus. Prea bine, domnule. Domnul Browning are aerul că se consideră aici ca la el acasă. Eu plec. Domnul Browning. E splendid. Splendid. Facem progrese în fiecare zi. Dacă te mai primesc vreodată stând jos, să nu mi-o ierți. Ce bucurie să te văd astfel. Hai și acum spune-mi repede, mor de nerăbdare. I-ai văzut? Ce-au spus? Da. Lui Ford Waterloo nu-i venea să-și creadă ochilor. Mă găsește foarte, foarte bine. Mai spune odată. Mă găsește foarte, foarte bine. Aș vrea să văd cuvintele astea strălucind în litere de foc pe toate zidurile. În viața mea n-am fost mai fericit, afară de ziua în care te-am văzut pentru prima oară. Apropo, cât s-a însumit de atunci? 3 luni. E mult mai mult. Mie mi se pare că e de când lumea. Va să zic că nici el nu-și putea crede ochilor. E minunat. Știam eu bine că ai să scape odată și odată. Ești necesară frumuseții acestei lumi. Dar totuși nici eu n-aș fi crezut că toate astea o să vie așa de repede. E de acord cu excursia în sud? Nu tocmai. Nu? Nu. În sfârșit procedează în așa fel încât să-mi facă această călătorie imposibilă. Bine, dar doctorii nu i-au spus? Nu l-au făcut să înțeleagă că o astfel de călătorie e o chestiune de viață și de moarte? Ba da. Atunci nu înțeleg. Nu, dumneata, nu poți să înțelegi. Papa are un fel de adorație pentru noi. Adorație? Da, și toată fericirea lui e să ne aibă lângă el. Și dacă eu l-aș părăsi 6 luni... Miss Barrett, vrei să-ți spun gândul meu? Nu, îl cunosc. Dar dumneata, nu poți înțelege. Cum ai putea? Bine, n-am să spun nimic. Ei, nu înțeleg. Te ador. Ce fel de adorație aceea care pretinde toate drepturile și care ia îngăduințele de lucruri ce nu îi se cuvin? Care cere tot și nu dă nimic și care se manifestă prin tiranie? Ce fel de iubire aceea care caută să te lipsească de cea mai mică rază de soare și de cea mai însemnată părticică de bucurie? Domnule Browning, nu știu dacă... Iartă-mă, dragă prietenă, dar lasă-mă să-ți spun tot ce am pe suflet. Acum nu mai e vorba de sănătate și de fericire, ci chiar de viața dumitale. Și n-am să admit să se joace nimeni cu ea. Am dreptul să o apăr. N-am să te părăsesc niciodată. Elizabeth. Robert. Elizabeth. Fie-ți milă de mine. Draga mea. Elizabeth. Te iubesc. Și răutatea ta care voia să mă gonesc. Ar fost mai bine. Am așa de puțin de jertfit amorului. Nici frumusețe, nici sănătate, nici tânăr nu mai sunt. Te iubesc, Elizabeth. Să refuz de a te mai vedea după prima dumitale vizită, pentru că, deși iubeam de atunci, dar nu voiam să-mi mărturisesc nici chiar mie însă. No. Robert, așa ceva trebuie să fi simțit. Eva, în sorii primei zile, nu, bucuria mea era amestecată cu spaimă și, cu toate astea ce măreție, n-am putut să rezist în fața bucuriei. Eram ca paralizată. Asta e singura mea scuză, Robert. Te iubesc. Eram pierdută, atât de disperată când ai apărut în viața mea. Robert, știi ce ai făcut dumneata pentru mine? Ciambaș a spus că pe mine m-a scăpat dorința de a trăi, dar el nu știe că dorința asta mi-a dat-o prin iubire. Viața am dorit-o cu focare, cu patimă, numai pentru că viața era dumneata. Să te văd, să-ți ating mâinile, să te ascult. Și câte altele. Câte... Tot ar mai trebui să plec acum? După cele ce mi-ai spus? Ce putem face? Nu văd nicio scăpare. Te iubesc și vreau să fii soția mea. Robert,
Cum aș putea să mă mărit eu? Nu astăzi, nici mâine, poate nici anul ăsta, nici anul viitor. Dar o să vii o zi, sunt sigur. Și dacă n-are să vie? Atunci, dacă nu va fi dat să mă apropii de dumneata niciodată, voi muri fericit și mândru că mi-am petrecut viața luptându-mă pentru cel mai frumos dar pe care pământul a oferit vreodată unui om. Nu, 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 Robert, n-ar fi drept. Ascultă-mă, nu sunt niciun copil, niciun visător sentimental. Nu există pe pământ ființă care să vadă lucrurile așa de limpede și așa de sănătos cum le văd eu. Și ți le spun așa cum sunt. Avem atâta nevoie unul de altul. Puterea mea are nevoie de slăbiciunea dumitale. Robert, te-ai gândit vreodată în ce situație ne-am găsit dacă ar fi să mai vii după cele petrecute azi? Da. Ar trebui să păstrăm secretă dragostea noastră, de teamă ca nu cumva să bănuiască tata. Știu. Dacă ar bănui cât de puțin te-ar opri să mai fii pe aici, scrisorile mi le-ar deschide și viața ar deveni imposibilă. Știu. Și dumneata, cum ai să faci, Robert? Cum ai să poți să minți și să joci teatru? O să am oroare de așa ceva. Atunci? Nimeni n-a putut câștiga laurii nemuririi fără să-și acopere picioarele de praf. Așa, laurii nemuririi. Stai. Nu spune nimic, Robert. Dacă ne-am despărțit astăzi pentru totdeauna, am păstrat unul despre altul o amintire atât de frumoasă. Am suferit, dar sunt atâtea feluri de a suferi. N-am avea nici deziluzii, nici remușcări. Dumneata spune asta? Ce vrei să spui? M-am înșelat. Credeam că te cunosc. Nu e adevărat. Te credeam o femeie plină de curaj, capabilă de orice îndrăzneală. Viața însă și vine și ți se oferă. E aici, doar să întinzi mâna. Și dumneata o refuzi. Ți-e frică. Frică. Și te gândești să visezi un vis jalnic în loc să îndrăznești să cucerești fericirea cu prețul oricăror sacrificii, oricăror lupte. Nu, nu te cunoșteam. Eu? Nu știam că ești lașă. Da, e adevărat. Sunt lașă, Robert, da. Dar nu pentru mine, mă tem. Știu, dragostea mea. Nici mi se poate întâmpla mai rău decât răul care mă lovește. Dar dumneata, că ești născut ca să învingi, ca să domini, dacă viața ți s-ar pierde din pricina mea. Da, sunt născut ca să înving, dar am obosit să tot lupt singur. Am nevoie de un camarad de arme. Dar nu de unul rănit, gata. Rănit, dar nu învins. Dar, Robert... Nu. Robert, ascultă. Nu. Bine, ba, să lași pe Wilson să te ajute puțin. Nu, n-am nevoie de nimeni. Dar, drăguța mea... Ei, ce zici? Scara întreagă singură am urcat-o. Și fără să mă opresc, nici măcar. Nu sunt obosită. Ah, doar respirația puțin, atât. Nu mă atingeți. Bine, însă, nu găsiți că e ceva miraculos. Și știi, Wilson, am făcut vreo 2 kilometri pe jos prin parc. E adevărat. Ba, drăguța mea. E, să zicem 1 dacă vrei. Ba, 2. Uf, lași, cățeluș rău. Ana, bă, ți-am urtărit rochia. Wilson, e fac mai bine să vii de aici. Imediat, Wilson. Faptul roșii trecut. Vrei să-mi dai scrisorile alea, Arabel? Uite. Uite, scrisul domnului Browning. Iartă-mă, Bada, nu era vorba să vii azi după prânz? Da. Scrisoarea asta îmi urează noapte bună. Noapte bună? A scris-o aseară. Așa, o scrisoare de la domnul Haydn, Miss Martineau, Mr. Horney. Oh, și o scrisoare de la papa. Da, eu credeam că se întoarce astăzi. Da, fără îndoială că a fost reținut. Crezi? Oh, Arabel. Ce e? Plecăm. Cum așa? Plecăm de aici, părăsim Londra. Ascultă. O să intru? Să-mi spui nimic de față cu Ariet. Intră! Trebuie să-l vezi. Pe cine? E în mare ținută. Vine de la palatul St. James, unde și-a primit galoanele. Chiar regina în persoană mi le-a dat. E magnific. Vrei să ți-l arăt? Da. Papa n-are să afle, Pau.
Ai, lasă-mă să ți-l arăt. Nici nu poți să-ți imaginezi câtă plăcere mi-ar face. Și niciodată n-ai să poți să-l vezi mai frumos. Vorbesc de capitanul Cook. Oh, da, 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 înțeleg, Henriet, da, dar nu pot să le văd acum, drăguța mea. Eu aștept pe domnul Browning dintr-un moment într-altul. Oh, în sfârșit. Bine, dacă nu se poate. Dar nu, știi, am o idee. Ba, am să încerc să-l țin aici până să plece domnul Browning. Sunt convinsă că o să primească să aștepte. Bine. Poți să-l țin pe poetul tău cât de mult. Bine, vrei? Bine, bine, bine. Oh, biata fetiță. Bine face că se bucură acum cât poate de compania frumosului ei soldat. Mult, nu o să-l mai poată vedea. Spune-mi repede, ba, nu pricep nimic. Scrie din Dorking, ascultă. Îți scriu ca să te anunț că vom părăsi Londra luni 22. Am închiriat o casă mobilată la Buckham, cam la 20 km de Londra. N-am hotărât încă dacă vom locui aici în mod permanent. În orice caz, ne vom petrece aici toată iarna. Aerul curat o să-ți facă bine și mai ales faptul că vei fi departe de toate relațiunile pe care le ai acolo. Am avut impresia în ultimul timp că viața înfrigurată pe care o duci în momentul de față la Londra riscă să-ți compromită și sănătatea și moralul. Îți scriu aceste rânduri ca să poți să înștiințezi pe frații și surorile tale despre hotărârea mea și spune-le să le intre bine în cap că n-am deloc intenția să discut cu ei afacerea asta mâine când mă voi întoarce acasă. Ba, vă să zic astăzi. Și mie tot, are și simțul umorului foarte dezvoltat. Îi scălește tatăl tău care te iubește. La 22 mai avem abia două săptămâni. Viața înfrigurată pe care o duc. Cam ieșit de câteva ori cu trăsura. Când mi-am văzut câțiva prieteni, s-ar spune că cine știe ce viață de smățată duc. În sud nu m-a lăsat să mă duc și acum vreau să mă lipsească și de cele mai mici bucurii. Ba, ba, nu te supăra. Dar eu cred că pentru tine e o mare binefacere că trebuie să plecăm. O binefacere? Asta numești tu binefacere, Arabel? Noi cu toții ne prefacem că nu băgăm de seamă ce se petrece aici în casă. Dar cu toate astea știm foarte bine că tu și cu domnul Browning... Ce? Ba, ba, dacă ai vedea cum îți strălucesc ochii când îl aștepți. Sau numai decât după ce a plecat. Ne iubim. Ei, și? N-am și eu dreptul la puțină dragoste ca și celelalte femei? Ba, scumpa mea, bineînțeles. Dar ce sfârșit poate avea o astfel de iubire? Pe domnul Browning nu-l cunosc deloc. Dar mi-închipui că oricât ar fi de poet, ar putea să dorească și el într-o zi să-și întemeieze un cămin, să aibă copii. Ar fi teribil, ba, taci, dacă... Rebel, taci. Crezi tu că eu nu m-am gândit la toate astea de mii și mii de ori? N-am vrut să te mâhnesc, draga mea. E tot mai bine, domnul Browning. L-am văzut de aici, de la fereastră. Te vă las. Dragostea mea. Robert. Par puțin cam obosită. Ce ai făcut astăzi? Am făcut o plimbare prin parc și când m-am întors acasă am urcat scara singură. Da, dintr-o dată, fără să mă ajute nimeni. Nu, e splendid, dar nu ți se pare că suntem prea ambițioase? Nu cred, nu, mă simt foarte bine. Ia uite-te puțin la mine. Am ascuns ceva. Nu, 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 nimic. S-a întors tatăl dumitale? Nu, nu, mâine se întoarce. Ochii dumitale nu știu să mintă. Este ceva care nu prea merge. Ce? Robert, citește scrisoarea aceea care e pe cămin. De la tatăl dumitale? Da. Nu cred că ți-a făcut chiar așa de mare plăcere scrisoarea asta, judecând după felul cum mâinile dumitale au mototolit-o. Da, nu. Da. Da, înțelegi ce înseamnă scrisoarea asta pentru noi? Mult mai mult bine decât îți închipui. Cum asta? Ah, nu trebuie să-ți faci iluzii. Nu, dar crezi că nimic nu se va schimba. Că vei veni de la Londra să mă vezi, dar te înșeli. E gelos pe prietenii mei, pe bucuriile mele și vrea cu tot din adinsul să mă despart de ele, Robert. Da. Sunt sigură că în curând are să mă împiedice să te mai văd. Da, eu văd cu totul altceva în scrisoarea asta. Altceva? Eu văd că vom fi împreună înainte de sfârșitul lunii. Noi doi? Da, dumneata și eu. Robert. Și că trebuie să ne căsătorim repede, repede. Stai seama ce spui? Perfect de bine. Și o mai spun încă o dată. Trebuie să ne căsătorim imediat. Dragă mea, ascultă-mă. Dar nu pot să mă mărit cu dumneata. Cum vrei să mă mărit? Păi nimic nu te împiedică. Și ne vom căsători cu forța dacă e nevoie. Chiar dacă ar trebui să te răpesc din casa asta. Crezi că aș mai putea eu să îndur să mă văd șters din viața ta și asta numai ca să satisfac egoismul unui tată tiranic? Nu mă cunoști încă. Robert, nu-i vorba numai de papa. Eu... Să nu mai revenim asupra acestui lucru. Ți-am mai spus odată părerea mea. Robert, trebuie să mai vorbim încă o dată, pentru ultima oară. Da?
Te rog, cu toată sinceritatea, la ce bun să ne facem iluzii? Oricât aș prinde eu puteri, tot veșnic invalid am să rămân. Elizabeth. Zic că puțin îți pasă. Te admir, Robert, și te iubesc că spui lucrul ăsta, dar eu sunt prea mândră ca să primesc sacrificiul ăsta din partea ta. Dacă aș fi soția dumitale, m-ar chinui zi și noapte gândul că a renunțat la atâtea și atâtea lucruri frumoase pentru mine. N-aș putea niciodată, niciodată. Ascultă-mă, te rog, ascultă. Când am citit scrisoarea tatii, am simțit că lumea întreagă se năruie în jurul meu, dar acum văd limpede că toate astea se întâmplă acum cât suntem încă liberi și cât îți mai pot încă spune adio strângându-ți mâna. Da, uite ce cred eu. Planul cel mai bun ar fi ăsta. Vă zic că familia pleacă unde? Așa, pe 22. Vă să zic că nu mai avem decât două săptămâni înaintea noastră. Mi-a spus alaltăieri că domnul Hadley invitase pe surorile dumitale la Richmond la un picnic pentru sâmbătă viitoare, nu? Așadar, în ziua aceea n-ar să fie nimeni acasă. Aha, o să ne întâlnim la biserica Mary Le Bon și o să ne căsătorim în liniște înainte de amiază. Bun, ar fi o prostie să părăsim Anglia în acea zi. O să ai nevoie de repaus să ne dea pleca în călătoria asta lungă. Așadar, după cununie, eu cred că cel mai bun lucru ar fi să te întorci aici pur și simplu pentru o zi sau două. Chiar 6 zile poți avea de odihnă dacă plecăm de sâmbătă. Nu? Va să zic că de sâmbătă în 2 săptămâni. Stai puțin. Robert, ești nebun. De când studiez eu plecările și sosirile din Southampton, e un vapor care pleacă de la Stilul Royal sâmbătă la 9. Așa că trebuie să luăm expresul vineri la 5, care ajunge la Southampton la 8. Așa. Și eu care credeam că papa e omul cel mai încăpățânat din lume. Vezi, ar trebui să încep să mă cunoști. Dar toate astea sunt cu neputință, Robert. Nu pot, nu trebuie. Și mai e ceva foarte important care trebuie aranjat numai decât. N-ai să poți călători singură, vreau să zic, fără cameristă. Wilson mi-închipui că a cam înțeles ceva. Mi-ai spus că ți-e cu totul devotată, nu? Așa. Vreau să te smulg din casa asta oribilă, să te duc departe la soare și să te fac soția mea. Atât de mult mă iubești, Robert. Atât de mult te iubesc. Robert, vrei să-mi lași puțin răgaz să mă gândesc? Timpul ne zorește, dragostea mea. Știu, da. Nu îndrăznesc să mă hotărăsc așa numai decât. Nu îndrăznesc. Am impresia că asta seara am să văd mai limpede. Lasă-mă numai câteva ceasuri înainte de a mă culca. Am să-ți scriu ce-am hotărât. Îmi făgăduiești că îmi scrii chiar astă seară? Îți făgăduiesc. Bine. Mulțumesc. Acum vrei să plec? Ar fi mai bine. Te las atunci, dragostea mea. Intră. L-am văzut pe domnul Browning coborând. O să ți-l aduc? Să mi-l aduci? Ia fără la scară. Ma, ce faci, dormi? Îți vorbesc de studii. Oh, da, adevărat. Ascultă, n-ar putea veni altădată. Nu! Ți-am spus că e în uniformă. Mi-ai promis că ai să-l primești numai decât. Bine, drăguța mea, Ariet, spune-i să intre. Da! Intră, studii! Servitorul dumneavoastră, domnișoară. Bună ziua, capitane. Foarte onorat, Miss Barrett. Cred că nu oricine poate să aibă plăcerea să fie primit de dumneavoastră. Asta chiar poți să spui, studii. Afară de frații mei, foarte puțin tineri sunt admiși în camera lui Miss Barrett. Sunt de 2 ori onorat pe ziua de azi. Unde e sabia? Ariet, așa e eticheta. Nu se poartă sabie în casă. Ce-mi pasă mie de etichetă? Eu vreau ca ba să te vadă în toată splendoarea ta. Unde ai pus-o? În antre. Mă duc să o iau. Da, Miss Barrett nu ține deloc să... Da, ba da, ba da, capitane Cook. E o veșnicie de când n-am mai văzut un ofițer în mare ținută. Adevărat? Da. Da. Miss Barrett... Da? Miss Barrett... Da, capitane. Să vedeți. Miss Barrett... Vrei să-mi vorbești de Ariet, nu? Da, Miss Barrett, tocmai... știți că... știți... Da, știu. Ai toată simpatia mea, capitane Cook. Vă mulțumesc, Miss Barrett. E mai mult decât merit. Oh. Alta ca ea nu mai există. Vreau să spun că Ariet. Sau așa nici nu merit. În chipia mea cum se profite de prilej ca să-ți vorbească, i s-a făcut? A putut să o scoate la capăt? Nu-i așa, capitane Cook? Nu, dar dumneavoastră înțelege și fără să vi se spună. Chiar am și înțeles. O, draga mea fetiță, cum aș vrea din tot sufletul să pot face ceva pentru voi? Singur, dar nu poți. Nu poți, nimeni nu poate. Nici măcar tu, cea preferată.
Strudy vrea cu tot din adinsul să ceară mâna mea lui papa. Și nu pot să fac să intre în cap, că e ceva imposibil, absolut imposibil. Nu, crede-mă, capitane Cook, ar fi cu totul inutil. Și sunt convinsă că ți s-ar mai și interzice să mai vii aici în casă. Biata mea, Ariet, nu? Ce are să se facă ea? Eu știu că nu sunt o partidă chiar așa de strălucită. Mai curând sărac. Nimic altceva afară de soldă. Dar de familie bună și cinstită. La nevoie aș părăsi și armata ca să intru în industrie, dar... Ce frumos ar mai fi! Parcă te văd! Dar de ce nu? Evident, sunt mai presus de toate un soldat. Dar nu se știe ce n-aș fi în stare să fac pentru nata, Miss Ariet. Fii bună și fă-l tu să priceabă, nu se poate. Capitane Cook, da, chiar dacă ai fi un prinț aurit din El Dorado, da, înrudit cu toți prinții din lună, papa tot te-ar da pe ușa afară. Înțelegi dumneata? Da? Da? Așa încât singura soluție e să o răpești pe Ariet și să vă căsătoriți. Nu, e drept că nu înțeleg. În orice caz, nu trebuie să vorbești cu papa. Asta e limpede. Și-ți interzic să părăsești armata. Acum când te-am văzut în uniforma asta frumoasă, crezi că m-aș mai uita la dumneata civil? Hai, drepți. Hai, să spun Sabia. Cred că va are dreptate. Vreau să fim fericiți, să avem familie și copii. Vai, Ariet, sunt atât de fericit. Să facem un plan. Da. Lui Bai se pare că numai poezii există pe lume. Adică un anume poet. Lasă că o să vadă ea că și noi o să ne căsătorim. Să fim fericiți. Stai, Ariet, te-ai înșelat. Sabia se pune la stânga. La stânga? De ce? Așa. Papa, te-ai întors mai curând decât credeam. Nu cred că am plăcerea să cunosc pe tânărul... Capitane, pot să te prezint? Papa, capitanul Cook. Servitorul dumneavoastră, domnule. Capitanul Cook e bun prieten cu George și cu Octav. Așa. Băieții mei sunt foarte rar acasă la ora asta, domnule Cook. Treceam prin fața casei și am intrat așa la întâmplare. Văd. Capitanul Cook tocmai vine de la Buckingham Palace și Ariet a gândit că mi-ar face plăcere să-l văd și eu în mare ținută. Foarte bine. Nu e cine știe ce lucru mare, dar culorile strălucitoare plac întotdeauna doamnelor. Dar trebuie să fie târziu. Este ora 5:21 exact. E chiar timpul să plec. La revedere, Miss Barrett. La revedere, capitane. La revedere, Miss Barrett. Te conduc? Sluga dumneavoastră, vreau să-l conduc până la ieșire. O să aibă grijă servitorul. Lista vizitatorilor tăi se lungește pe zi ce trece, Elizabeth. Capitanul Cook îl văd pentru prima oară. Am impresia că Henriette îl cunoaște ceva mai demult. Mă înșel? Îl cunosc de câteva timp. Și de când îl ajut să-și încingă sabia? Prima oară îl văd în uniformă. O să fie fără îndoială și ultima. Ce? Eu credeam că ne înțelesesem, Elizabeth. Că numele oricărui nou vizitator îmi va fi adus la cunoștință înainte de a veni să te vadă. Capitanul Cook e prieten cu Octav și cu George. Nu e deci un vizitator nou, papa. Trebuie să trag concluzia că acest capitan Cook nu mai are voie să vie aici în casă, pentru că i-am ajutat să-și puie sabia. Ai primit scrisoarea mea, ba? Da, papa. Cele petrecute mă întăresc în hotărârea mea. Casa asta e pe cale să ajungă un fel de loc de întâlnire pentru toți tinerii filfizoni din Londra. N-am nici vreme, nici poftă să știu dacă toți cei care intră în casa asta sunt sau nu relații convenabile pentru copiii mei. Din fericire, noua noastră locuință va fi destul de departată de Londra ca să nu fim tulburați de vizitele lor, cel puțin iarna asta. Noua noastră locuință? N-ai prevenit pe surorile tale? Nu înțeleg. Plecăm din Wilbur Street? Am închiriat o casă în Buckham. Ne mutăm pe 22. Cum? N-am obiceiul să discut cu copiii mei hotărârile pe care le iau. Da, am dreptul să te întreb un lucru, papa. Cum din cauza că m-ai găsit punându-i sabia capitanului Cook, n-ai să-i mai dai voie să mai vie la noi în casă? Eu credeam că acest capitan era prieten cu George și cu Octav. Da, și cu mine. Papa, dar eu am avut ideea să-l aduc sus aici la Elizabeth. Și tot eu i-am cerut să mă lase să-i pun sabia. Ar fi nedrept să-l pedepsești pe el. Vino aici! Vino aici! Ce între tine și băiatul acela? Răspunde! Ți-am spus, e un prieten al nostru. Eu întreb ce este el pentru tine. Prieten. Atâta tot? Da. Mincinoasă. Papa, dă-mi drumul. Spune-mi ce este el pentru tine, auzi tu? Răspunde, n-auzi? Papa! Răspunde! Mă doare! Răspunde, n-auzi? Papa,
Și tu? Tu știai de toată murdăria asta? Știu mai demult că Ariet iubește pe capitanul Cook și au amândoi toată simpatia mea. Îndrăznești? Și aș ajuta din toată inima dacă mi-aș sta în putință. Cu tine voi vorbi mai târziu, ba. Scoală-te, Ariet. O, papa, ascultă-mă, te implor. Nu sunt o copilărea, ți-o jur, dar iubesc. Și el mă iubește. Dacă ți-aș fi spus, l-ai fi gonit din casă. O, papa, dumneata se poate să nu înțelegi. N-are avere. Nu vrem să ne căsătorim numai decât. Dar un om cinstit și nu văd ce rău am făcut. Celelalte femei au dreptul să iubească. Eu de ce să n-am? Am nevoie de iubire. Vreau să am copii, să fiu soție și mama fericită. Nu vreau să trăiesc fără asta. Adu-ți aminte de mama, cum te-ai iubit și cum ai iubit-o tu. Înțelege-mă, papa. Tocmai pentru că înțeleg mai multe decât voi sunt neînduplecat. Că despre mama voastră am să vă fac o mărturisire. E bine, nu a fost deloc o căsătorie fericită, nici măcar reușită. De aceea nu vreau să treceți și voi prin ce am trecut eu și nu vă voi lăsa să vă căsătoriți. De când îl cunoști pe acest domn Cook? De aproape un an. Și ați fost de mai multe ori împreună? Da. Singuri? Da. Unde? În parc și... Și aici? Da. Tot singuri? Îl primeai aici singură? Va să zic că chiar sub acoperișul meu, nerușinare, și sub protecția aceleia pe care eu o credeam atât de castă. Nu, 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 papa, nu! Cum poți îndrăzni? De ce? Acum un an sau doi, tot într-o împrejurare ca asta, credeam că omorâsem demonul din tine. Dar acum văd că n-am fost destul de aspru. Acum, dacă nu-mi dai cuvântul tău de onoare că n-ai să-l mai vezi pe omul ăsta... Și că n-ai să cauți să mai comunici cu el, te gonesc din casa asta. Asta e. Poți alege. Și nu o să-ți pese deloc dacă am să te urăsc toată viața? Absolut deloc! Dar trebuie să-l înștiințez pe capitanul Cook. Mă însărcinez eu cu asta. Papa! Eu plec în camera mea. Să nu ieșiți din casă fără știrea mea. Închide ușa, Wilson. Da. Spune-mi, îmi ești prietenă? Prietena dumneavoastră? Da, da, am mare nevoie de o prietenă în momentul de față. Nu știu ce vrea să spună domnișoara, dar un lucru e sigur, Miss Ba, că aș face tot ce ați dori. Adevărat, Wilson? Da. Și poți am încredere în dumneata? Domnișoara poate să fie sigură. Wilson, sâmbătă viitoare m-am mărit cu domnul Browning. Vă măritați cu domnul Browning? Nimeni nu știe. Și nimeni nu trebuie să știe. Mi-închipui. Trebuie să ne căsătorim în secret la Mary Lebon. Hai să fii cu mine, Wilson. Desigur, domnișoară, și am să mă simt fericită. Imediat după aceea o să ne întoarcem aici pentru câteva zile. Aici? Cu domnul Browning? Nu, eu singură cu tine. Și sâmbătă cealaltă am să mă duc să-l întâlnesc pe domnul Browning. Plecăm în sud. În sud? Vrei să vii cu noi? Cred că nici n-aș putea face altceva decât să vin cu dumneavoastră. Așadar vii? Da. O, ce fericită sunt. Am să-i spun și domnului Browning. Am să-i scriu imediat și să te duci să-i dai scrisoarea. Da. Îmbracă-te, Wilson. Imediat. Până atunci am să termin scrisoarea. Bine, domnișoară, imediat. Oh, oh, Miss Ba, în graba mare am uitat să pun cuverturile. Nu, nu face nimic. Sper că n-am uitat nimic de ce am luat. N-are face, domnul Browning, ne-a atras atenția să nu ne cărcăm cu prea multe lucruri. Oh, când te gândești că mâine seară vom fi departe, mi se pare de necrezut. Ce greu trece vremea când aștepți încă un ceas și jumătate. Ești sigur, Wilson, că birjarul l-a înțeles? Oh, da, domnișoară. L-am pus să scrie chiar în fața mea că trăsura trebuie să fie în colțul străzii Wimpole la 3:30 exact. Da. Nu ne trebuie mai mult de 10 minute ca să întâlnim pe domnul Browning și să schimbăm trăsura. E mai presus de puterile mele. Am impresia că suntem spionat. Nu, nu, nu. Măcar să știu că nu e nimeni acasă afară de Henriette.
Bă, și ea trebuie să fie plecată. Tocmai își punea boneta când treceam prin sală. Wilson, nu vine să cred că peste un ceas am să părăsesc casa asta pentru totdeauna. Nu e o nenorocire, domnișoară. Oh, cum aș vrea să fie ora plecării. Așteptarea să mă îmbolnăvești. Ați scris scrisorile? Da, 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 le-am explicat tot. Tocmai am recitit pe aceea către papa. Ca să văd dacă aș mai putea adăuga ceva, dar nu, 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 nu găsesc nimic. Dar nu e nevoie să le explicați prea mult. O să înțeleagă imediat. Oh, Miss Ba. Știu că n-ar trebui să spun asta, dar nu știu ce aș da ca să fiu de față când domnul o să citească scrisoarea dumneavoastră. Eu sunt taci. Mi se pare că îi văd fața, că îi aud vocea. Bine că în clipa aceea o să fim departe. Încă un ceas. În așteptare, de ce nu scrieți niște versuri frumoase? Vers? Da, asta va face să vă treacă timpul. Ariet! Credeam că ai ieșit. Wilson, am nevoie să vorbesc cu Miss Ba. Bine, domnișoară Ariet. Elizabeth. Da? Tocmai voiam să ies când am întâlnit un om la poartă. Mi-a dat scrisoarea asta, e pentru tine. Pentru mine? Da, e pentru tine, dar e scrisul lui. Al capitanului Cook? Da. Deschid-o. Scumpă Miss Barrett, vă cer iertare că vă supăr, însă sper că o să mă iertați când veți afla despre ce e vorba. Regimentul meu a primit ordin să plece în Somerset și trebuie neapărat să văd pe Ariet înainte de plecare. Dacă îi scriu ei direct, știu că scrisoarea mea va fi citită de domnul Barrett, pentru că îi deschide toate scrisorile, de aceea mă adresez dumneavoastră. Vă rog să aveți bunătatea să dați Arietei scrisoarea alăturată. Vă mulțumesc din suflet. Binevoita mă crede, domnișoara al dumneavoastră, prea supus și prea respectos servitor, Strudy Cook. În Somerset, cât e ceasul? 21:15. Știi că papa m-a pus să jur că n-am să mai văd pe Strudy și că n-am să mai scriu? Știu, da. Ei bine, astăzi am să-mi ascult doar inima. Nu înțeleg. Strudy îmi scrie că va fi la... în sfârșit, într-un loc, între 4 și 6, în toate zilele, până miercuri. Cum noi plecăm luni, trebuie să-l văd ori azi, ori mâine. Am să-l văd și azi și mâine. Și dacă papa mă întreabă unde am fost, am să-l mint. Puțin îmi pasă, o să ne scocesc eu ceva. De ce îmi spui asta? Opa. Ba, iartă-mă, nu mai știu cum trăiesc între dragoste și ură. Sufăr, ba. Ba, vreau să mă căsătoresc cu capitanul Cook. Să avem copii. Să ne bucurăm de viață. Cred că o vom face cât de curând. Chiar dacă trebuie să fug din casa asta ca să-i fiu soție. Crezi că nu înțeleg? Micuța mea surioară, înțeleg atât de bine. Atât de bine și aș vrea să pot face ceva pentru tine. Nu știu ce să te sfătuiesc, dar ți-am mai spus, Ariet, adu-ți aminte. Nu trebuie niciodată să-ți pierzi nădejde. Miss Ba! Miss Ba, a sosit domnul! E aici! Papa! Trebuie să știe ceva, cineva i-a spus ceva. Eu sunt liniștită. Da. Te rog, pleacă. Dar da. Ce-i? Nimic, numai că tu știi, papa, n-a mai venit să mă vadă de 10 zile și prevăd una din discuțiile care mă îmbolnăvesc. Intră! Te-ai întors mai devreme, papa. De unde vii, Ariet? De nicăieri, papa. Atunci unde te duci? La mătușa Hedley. N-ai uitat de jurământ? Nu. Bine, poți pleca. Am de vorbit ceva cu sora ta. Lasă-ne. Bine, papa. Știi de ce m-am întors mai devreme? Nu, papa. Știi tu că în fiecare noapte trebuie să fac apel la toată voința mea ca să nu vin să-ți vorbesc? Papa. De toată voința mea. A trebuit să fac apel la toată voința mea ca să nu viu. La tot simțul meu de datorie și dreptate. De ce nu vrei să înțelegi că simțul tău de dreptate e fals? Fals? Ce vrei să spui? Nu, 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 nu spune nimic, nu răspunde. Fals. Ești nebună. Dacă ai vrea cel puțin să mă asculți, papa. Nu, nu. De ce nu? Îți dai seama că dacă un singur cuvânt din cele ce spui ar fi adevărat, viața mea ar fi o ironie monstruoasă. Totdeauna în toate mizeriile mele, în toate nenorocirile mele, n-am avut decât un singur reazim. Convingerea că lucram în folosul binelui, oricât de amare ar fi fost urmările. Pentru că aceea pe care am vrut să-i călăuzesc pe calea dreaptă n-au înțeles întotdeauna. Nici chiar tu, nici chiar mama ta. Mama? Da. Cel puțin până la urmă, nu la început. Tu singură te-ai născut din iubire. Dar ceilalți, cu mult înainte să fi venit pe lume,
Prăpastia era săpată între mama ta și mine. Era supusă, ascultătoare. Dar iubirea se stinsese și teama îi luase locul. Ce mult trebuie să fi suferit, biata de ea. Dar eu? Eu? Dumneata? Oh, papa. Dumneata o iubeai încă atunci când dragostea ei murise? Știu și eu. Cred că da. Destul, nu mai vreau să ascult. Nu mai vreau. Foarte bine. Trebuie să-ți spun că m-am sacrificat pentru ca voi să aveți de toate. Sunteți atâția și trebuia să fiu sever. Însă știu că inima ta e nevinovată și pură. Și de aceea te iert. Mânăță înghețată, tremuri. N-am să uit niciodată ce mi-ai spus. Bine. Dar nu trebuie de asemenea nici să... Oh, micuța mea scumpă. Nu trebuie să te depărtezi de mine. Am impresia că de câteva vreme tu nu mai ești aceeași. Dragostea ta și a fraților tăi e tot ce am pe lume. Ai avut dragostea mamei altădată. Ai fi putut să o ai și pe aceea copiilor dumitale. Săptămâna viitoare vom pleca și sper că n-o să mai ne întoarcem niciodată aici. Am oroare de casa asta. Acolo să fim toată familia, toți uniți. Copilul meu, vrei ca eu să fiu fericit? Trebuie să fiu totul pentru tine. Și tu să te bizui plină de încredere pe mine. Să-mi spui bucuriile tale, necazurile tale. Tot. Nu pot, papa. Nu pot. Nu, lasă-mă. Bine. Te las. Da, pleacă. Trebuie să plec. Numai decât... Wilson! Da, Misba. Wilson, da. Repede, ajută-mă să-mi pun mantaua. Bine, dar trăsura nu o să vină decât peste o oră. Da, cu atât mai rău să umblăm. Trebuie să plec. Wilson, nu mai pot să rămân aici, mi-e frică. Da. Du-te și te îmbracă repede. Da, imediat. Ce-am făcut cu scrisorile? Oh, iată-le. Wilson! Da? Grăbește-te! Da. Grăbește-te! Da, Misba! Ba! Dar aici nu e nimeni. O scrisoare. Nu se poate, se mărită. Harriet, vino repede. Ai și tu un plic de la ba? Plic? Toți avem, și frații noștri, și tata. Da, papa. Trebuie ca una din noi să-i dea scrisoarea asta. De ce revine, papa? Ce agitație asta? Unde e Elizabeth? A lăsat scrisoarea asta pentru dumneata. Ba s-a măritat. Mizerabila, trădătoarea, cât am făcut eu pentru ea, pentru voi, nerecunoscătoarea, pui de viperă. M-a doborât, cât m-am chinuit eu cu ea, cu voi, bani puțin, copii mulți, trebuia să fac față. Totul se năruie. Viața e mai presus de orice. Trebuie să ne mărităm și noi. Dacă dumneata ai suferit în căsnicie, nu înseamnă că așa va fi și cu noi. Fericirea există. Și noi, fiecare la rândul nostru, avem datoria să o căutăm și să o aflăm. Ați ascultat Misba.
de Rudolf Besie. Adaptare radiofonică de Liliana Ursu. Distribuția a fost următoarea: Elizabeth, Miss Ba, Valeria Seciu, Robert Browning, Ion Caramitru, domnul Barrett, George Constantin, Henriette, Mariana Buruiană, Arabel, Mirela Gorea, George, Geo Costiniu, Octav, Marcel Iureș, Dr. Waterloo, Mircea Albulescu, Dr. Chambers, Constantin Dinulescu, Wilson, Elena Nica, Capitanul Cook, Mihai din Vale, regia de studio Rodica Leu, regia muzicală Timuș Alexandrescu, regia tehnică inginer Tatiana Andrejic, regia artistică Cristian Munteanu.